nu e. Nu, polarie nu e. Da, mă, da. Florin, dă microfonul. Hai, Foarte, foarte ușor. Această vaccinare nu... Chiar n-a simțit nimic, ca să spunem doamnei asistente, că nu mi-a dat seama când a făcut vaccinul. De aceea, cred că am avut și o reacție normal ridicat până mi-a dat seama când s-a terminat vaccinul. Mă bucur că am putut să mă vaccinez, am făcut-o atât pentru mine cât și pentru cei din jurul meu și, bineînțeles, să dau un semnal de încredere pentru toți românii. Am văzut acest semnal de că românii vor să vaccineze și ieri în interesul pentru pe platformă, dar orice este nevoie să vină din partea mea pentru a-i convinge pe cât mai mulți români să se vaccineze, voi face. Este important să înțelegem că împreună cu păstrarea măsurilor de restricție, în continuare, vaccinul și tratamentele care apar, doar așa putem să învingem această pandemie. Rămânem la același obiectiv pe care l-am făcut în ultimele zile, 10.400.000 de români vaccinați până în septembrie și nu vom abate de acest obiectiv. 2-3 întrebări, dacă sunt.